Denis, dar nu pericol public. Ba da. Ești pericol public? La cum se trage? De acolo, bun, așa spune Denis. Eu nu ți-a dat apă la găină. Așa, eu nu sfint, frățiorul tău? Așa. Era un porumber din sport, trecea pe acolo și era setat și s-a oprit și el să bea, credea că e lui a fost. Și a strat acolo cam o săptămână, două. Da, și voi l-ați rănit? Da, unțe, dar a fost o furtună și s-a speriat și a fost și el. Da? Bun, haideți că acum o să vă arăt. Mă cheamă Denis! Un inel. Inel, ați văzut vreodată inel? Da! Ei, hai, Denis te cheamă. Și tu ești Denis, da? Și tu ești pericol public? Nu, bun. Așa, fiți atenți, o să vă arăt niște inele. Niște inele. Andrei, când vrei să vorbești, spui. Așa. O să vă arăt niște inele. Uite, le dați. Uite așa. Tu te uiți și dai mai spate, bine? Uite. Tu te uiți. Alexandra și dai mai spate. Tu, Denis, te uiți și dai mai spate. Pe tine? Andrei, te uiți și dai mai de spate. Te uiți și dai mai departe. Dar uitați-vă, dai aici, așa, spune. Câte numere? Uneori porumbeii, apoi sunt foarte pe picioruri aceste inele, dar și papagalii. Eu am și am avut pe picior. Da, ai avut papagali sau porumbei? Papagali și au un inel, așa? E un inel cu seria ca să cunoască stăpânul, nu? Da. Așa, uite, un inel cum are colegul, de la aici un pic și la... Dă-l un pic și la colegal, așa, așa e, așa e? Așa, bun, îl dați mai departe, să vă uitați toți. Da, spune Alexandra. Bunicii mei în sat au 3 păuni și o păuniță și acea păuniță a avut un inel la picior. Da, uite, noi parcă un inel mic, dar hai să vă mai arăt ceva. Hai să vedem un pui de porumbel. Dar înainte de a apărea puiul ăsta de porumbel, voi din ce credeți că ai și puiul ăsta? Din Ouă de porumbel ați văzut vreodată? Da! Cât de mare să ouă de porumbel? Acasă! Atâta, dar o fi ceva, ce o fi? Ceva ștruț. Dinozaur, da? Ei, haideți, stai, punem aici puiuții. Și vă arăt și ouă și o să vă dau în mână să vedeți ouă. Și imediat o să vă dau și pui în mână, bine? Hai să vedem niște ouă. Uite, o să vă dau ouă de porumbei. Și o să vedeți ceva cu ouă de porumbei. O să vedeți ceva. V-am adus ouă de porumbei. Am adus ouă de porumbei de tot felul. Știi?